Salutare și bine vă regăsiți la un nou episod pe acest canal. Azi o să vă arăt cum să aveți Stumble Guys-ul cu hack, dar nu să aveți update-ul 0.41. Deci, îl și dezinstalez, ok? Deci mergem pe Google. Așa. Mergem pe Google. Pe telefonul meu nu pot să descarc pentru că nu știu, nu merge. Scrieți KeePass Guys. După aia apăsați pe... Deci trebuie să scrie exact cum scrie aici. Dacă apare... Dacă nu-i liniuța aici, asta înseamnă că e fake. Zic așa, că și idee. După aia dăm download APK 103 MB. După aia apăsăm pe ăsta. După dăm de o să apare ăsta poate fi dăunător. Nu e adevărat, nu e dăunător. Pentru că aplicația asta are antivirus. După aia dați, pe mie mi-apare descarcă din nou că l-am mai descărcat, dar vă apare descarcă aici unde în dreapta trebuie să vă apare. Apăsați în dreapta. După aia dați aici repede pe detalii sus. După aia așteptați. După dați instalați. Bun, o să vă apare așa. Să șterg astea. Bun, se instalează. O să trebuiască să vă apare KeePass Guys 040 apkcombo.com și astea 3 puncte nu băgați în seamă. Apăsați pe astea. Dați instalați. Da, dacă nu o să ți se instaleze și dacă nu o să vi instaleze și o să apare aplicația nu a fost instalată, înseamnă pentru că nu aveți memorie. Aplicația e 100% funcționabilă. O să pun pauză și o să revin când se instalează. Bun, s-a instalat și după ce o să se instaleze o să apare închideți sau deschideți. Voi, nu știu, dați închideți în stânga și după apăsați pe aplicația să instalați, o să vă apare. Sau nu știu, ceva de genul. Și după aia, în cazul meu, o să apăsați pe asta, că i-am dat închide. Stați puțin că pun, dați instalați și... Ok, o să pun puțin video pe pauză și o să revin. Bun, și acum s-a instalat. Deci, asta e tutorialul și dacă vreți nume colorat. Deci știți că pe Stumble Guys o să vă apară asta. Știți că pe Stumble, apăsați pe Stumble Guys, după dați așa. Dacă știți că pe Stumble Guys o să puteți să vă apară, puteți să dați numai pe... Să aveți o anumită nume din litere. Dacă treci peste 12 litere, numere, nu să-ți meargă, dar pe ăsta poți să-ți meargă și o să poate să-ți meargă. Și dacă dai actualizat, nu o să-ți meargă. Dacă dai actualizează, nu o să-ți meargă. Și dacă vrei să fii tester beta, poți să... Deci aici. Ai intrat frumos pe Stumble Guys. Ok? Dai până jos, până ți apare, ești un test... până ți apare... se dezactivează... O să vă apare aici, după datele de cont ale dezvoltatorilor, o să te apară aici. Înscrie-te, da, înscrie-te și gata, ești sărbeta, o să-ți vină update-urile mult mai rapid. Bun, intri pe Stumble Guys. Deci dacă vrei să te joci singur, activezi toate astea privat room și solo. Adică solo nu, privat room trebuie să le activezi dacă vrei să te joci singur. De aici blog, deci map 1, nu știu, map 2, nu știu, dau și ca idee super slide. Aici, ultimul dau iară blog, deci room code, nu știu. Uite,
pot să bag și din litere dacă vreți. Puteți să băgați și din litere. Aici puteți să aveți camera foarte de depărtat, puteți să aveți foarte multă viteză, dar eu mi-am dat-o la 8 și nu mai puteam să o controlez efectiv. Deci mai bine o dați la, nu știu, la 4. Jump height puteți să o dai la 5, de speed la 9, nu știu. În local skin, în local astea, în local astea, în local astea, în local astea. Dai toate. Și uite, legendare, banana, aveți specialele, tot ce trebuie, aveți să vă rotiți use, specială asta, dar emoturile din păcate nu merg, nu știu de ce, la fel ca pe Happy Mode, dar pe Happy Mode nu vin astea, update-urile și nu-mi place. Și o să dau un matching deci, scrieți /color egal purple, nu știu, pun și eu, după aia era asta, după aia x.sonic, zic ca și idee așa. Bun, și după bam, x.sonic, dați parte, dați create și o să vă bage codul pe care l-a selectat. Nici nu se vește. Și dați play, puteți să dați play chiar dacă sunteți voi singuri. Bun, și a picat bloc, deci race to finish. Deci dacă o să faci cum am zis eu, să activezi toate astea pe care am zis eu, o să vă apare rest of și puteți să vă jucați până la un niciodată. Dacă dați Unlimited Dash Fly activat, uite așa puteți să faceți. Să dați double jump, dar merge foarte încet, dar până la un infinit. Și o să-l dezactivez.